Nu e prea mult, așa am făcut și în Turcia, așa am câștigat campionatul. Sperăm că aceeași rețetă, dar în Austria, va fi la fel de cu succes și că o să fim din nou campioni. Așteaptă un sezon foarte greu, în care vom lupta pe multe fronturi, în primul rând campionatul, pentru că e cel mai frumos să fii campion în țara ta. După aceea, sigur că vom încerca primul obiectiv să luăm Supercupa și cred că o să și câștigăm. După aceea să ne calificăm în grupele Champions League și sigur și să câștigăm Cupa României. Ca asta ar fi obiectivele și ca să adaug un al cincilea obiectiv, o să încercăm și să facem o figură mai frumoasă în grupe, să încercăm să ieșim în primăvară. Sper să fie în Champions League și nu în Europa League. Câți jucători mai vin la CFR Cluj? Suntem mulți și acum în cantonament mergem mai mulți decât ar trebui, puțin în primul cantonament. Și o să mai vină probabil doi jucători. În apropiere găsiți direct când ajungeți sau? Nu, o să vină acolo în cantonament. E vorba de un atacant brazilian? Eu acolo dau un nume și nu vă confirm nimic despre ce e vorba. Deci atacant. Un atacant brazilian, Walter. Cine? Walter. V-ați întrebat dacă a plecat Walter, a spus că n-a fost și acum credeți că eu l-aduc înapoi niciodată. Wesley nu e de interes? Nu. Mica, au avut o problemă și bine acum. Cum va fi sezonul care urmează raportat la transferurilor care s-au făcut în Liga 1? Păi, de o zi că ne-am întâlnit mai tare decât în alte sezoane, cred că o să avem cel mai bun lot și eu sunt convins că va fi cel mai bun lot de când sunt eu președinte la CFR. Dar avem nevoie de acest lot și de jucători puțin mai mulți în lot decât campionatul trecut, pentru că sunt foarte multe obiective și așa cum știți, o să jucăm 29-30 de partide în tur și deci practic va fi un campionat în tur. Și atunci, ca să faci față, trebuie să facem exact cum am făcut la sfârșitul campionatului trecut, pentru că aici a fost cheia succesului pentru noi, când am putut să schimbe 7-8-6 jucători de la partidă la alta, că altfel n-am fi reușit să fim campioni. Și cam asta trebuie să fie și rețeta pentru sezonul viitor, mai ales pentru tur. Adversarii din meciurile amicale? Adversarii din meciurile amicale sunt buni. Avem o partidă mai ușoară la început, teoretic mai ușoară, că cea ușoară și una tot așa la sfârșit. Și celelalte sunt meciuri consistente cu echipe bune din țări, din campionate de nivelul nostru sau unele chiar poate puțin mai puternice decât ale noastre. Pe Ivo Pinto îl puteți confirma? Băieți o să aibă două antrenamente, da. Că e pregătire fizică și alte nu, cu unul și cu aceea unul, sigur. Dar la început e pregătire fizică. Pregătirea fizică a început, de fapt, la Cluj și va continua acolo prima săptămână și după aceea vor începe meciurile și sigur că se va relaxa puțin pregătirea fizică. Pe Ivo Pinto îl puteți confirma, domnule Mureșan? O să vedeți. O să vină luni un jucător probabil acolo și un altul mai târziu, săptămâna viitoare, într-o zi. Sunt extracomunitar, sud-americani, portughezi, măcar posturile. Posturile, un fundaș dreapta și un atacant. Barcelona vine. S-ar putea să vină și un mijlocaș, ca să vă mai pun pe jar puțin. Ca să fie, să vină trei jucători, nu doi. Spuneați de Liviu Anta, că ar fi de interes, l-a luat Vascuiu. E o pierdere pentru... Nu. Dacă l-am fi vrut, într-adevăr, l-am fi luat. În cazul în care Eric își va rezolva problemele cu contractul... Nu, nu-l interesează. E jucător bun, dar nu cred că se pliază pe stilul nostru. Dar la noi la CFR este alt stil și avem nevoie de alt jucător și cu altfel de mentalitate. Barcelona vine să joace cu Dinamo. Îi așteptați la Cluj în grupe? Da. Noi ne place să jucăm meciuri oficiale, că e pe remar și nu amicale, să mai dăm și bani. Ce s-a mai întâmplat? Pe la Euro ați urmărit? Am urmărit, au fost și surprize și în meciul de aseară am văzut primul meci că s-a oprit din cauza ploii și nu știam ce s-a întâmplat, că am ajuns chiar când era pauza aceea și nu găseam meciul și după aceea am aflat. Sunt meciuri frumoase, deja încep să joace mai bine echipele. Sigur, la prima partidă este mai grea, la debut între timp lucrurile se reglează, se rodează echipele, rațe de joc se îmbărățește, dar sunt meciuri frumoase și meciuri consistente. Vedeți pe cineva în finală? Există vreo favorită clară de acum? Păi, mi-a face o finală Spania-Germania. Îi lăsați pe jucători să urmărească europeanul cantonament, în special portughezii care... Păi, lăsăm când nu este antrenament. Dacă este antrenament, antrenamentul are prioritate. La alte echipe veți mai merge la meciuri? Eu niciodată nu la alte echipe la meciuri. Dinamo va fi acolo, clar. Noastre și sigur merg la alte meciuri unde urmărim jucători și vrem să vedem jucători. Dar deja am făcut asta mai acum câteva luni și acum doar cu legem la ce șanse sunt că începem să mai ajungă jucători români? Păi, acum noi avem jucători români și jucători români valoros.
valoros, nu avem o problemă, iar să spun de vedere, și noi nu gândim pe naționalități. Nu știu de ce puneți asemenea întrebări, că nu, la fotbal nu contează. Și vă mai precizez încă o dată și ca să înțeleagă și cine mai vorbește altceva, că în Uniunea Europeană și cum vă uitați și în Schengen, străini sunt numai extracomunitari. Ceilalți suntem toți egali și putem să ne cumpărăm casă, terenul, să ne mutăm săptămânal în altă țară, având același drept. Deci nu știu de ce nu se înțeleg lucrurile așa cum sunt.